și m-am oprit la margine de vis, pe o barcă cu spătarul rupt în două, în mes de amintire m-am ascuns să stau de vorbă cu iubirea când ne plouă. Vorbim de lacrimi care curg mereu, privind la oameni dragi care au plecat, la cerul bleu pictat de Dumnezeu, ca poartă către raiul îngoasat. Îmi împletește ziua asta norii și îmi sărută ochii cu lumină pe barca unde stau așteptând sorii. Iubirea mea mă ia ușor de mână. Pornim în aventuri repovestite și am rucsacul plin de visuri crude, dar frunzele îmi sunt cam vesteșite, însă se țin de crengile mărunte. Cărările ne duc mult prea departe, de sus, de pe ale inimii prea înălțimi. Chiar viața noastră pare că e o carte, cu filele stropite, cu pelină. Un vânt e de ajuns să rupă cartea, dar ne adie numai o cântare. Iubire ne rescrie jumătate, de care avem în noi nevoie mare. Mă întorc pe o barcă răsfâind trecutul și clipăcește în mine viitorul. Vibrează cu iubirea tot pământul. Sunt soră cu dorința și amorul. Și-mi este cald iubirea, seamuză, de ochii mei în care vede codrul, și mă despreacă de doruri, devin muză pentru iubiri ce azi își culeg rodul. Pictează toamna trupul meu cu frunze mai galbene, mai arămii, mai calde. Mă pierd și eu printre atâtea muze, devin iubirii un poet cear. Ploaia nu se lasă mai prejos și mă atinge tandru coborând, cu stropii care curg miraculos pe sânii descoliți și frământând. Așa este iubirea, e o întâmplare, o aventură dusă la extrem. Sunt un poet ce poartă alinare și tăruiește ca pe un îndemn. Și stau pe barca visului în doi, compun din fericiri un mic poem și chiar nu mai contează câte ploi îmi udă în pălăria de boiem.